În sudoarea feței tale să-ți mănânci pâinea până te vei întoarce în pământ, căci din el ai fost luat. Căci țărână ești și în țărână te vei întoarce. Sunt cuvintele Creatorului adresate primilor oameni, într-un mod special lui Adam, după ce aceștia au nesocotit porunca divină, au dat dovadă de necredință, de mândrie, de nesupunere, de răzvrătire și în felul acesta au atras blestemul asupra lor și într-un mod special moartea. Căci țărână ești și în țărână te vei întoarce, a spus Dumnezeu acum mii de ani și vedem că lucrul acesta de atunci și până astăzi e cât se poate de valabil. Este de fapt o anticipare a morții fizice pentru Adam și pentru Eva și pentru urmașii lor. Trupul nostru, care este făcut din țărâna pământului, va îmbătrâni, va muri și se va descompune în ultimă instanță. Este o lege pe care nu o putem contesta, este axiomatică, evidentă peste tot. Sigur, am putea să ne întrebăm dacă e important cum anume ne întoarcem în țărână, cum anume se întoarce trupul nostru în țărână, printr-o descompunere lentă, după ce a fost îngropat, după ce a fost pus în pământ, sau printr-o incinerare violentă. În fond și la urma urmei, și arderea trupului și incinerarea este tot o formă de a reduce trupul la țărână, doar că într-un mod foarte violent și foarte rapid astăzi, ținând seama de tehnologie. Aș vrea să abordez subiectul acesta al înmormântării prin incinerare sau prin îngropare. Ce ar trebui să aleagă creștinii? Incinerarea sau îngroparea trupului celui decedat? Este un subiect interesant astăzi și actual, deși de-a lungul veacurilor, de-a lungul bisericii, în ultimii 2000 de ani, să zicem totuși în ultimii 1500 de ani, subiectul acesta nu a fost dezbătut și nu a fost analizat pentru că nu era o problemă în sine și nu era o dezbatere. De-a lungul veacurilor, biserica a practicat într-un mod cât se poate de clar, lucrul acesta este un adevăr istoric, biserica, creștinii au practicat înmormântarea prin îngroparea trupului celui decedat. Abia recent avem dezbaterea aceasta, este o dezbatere relativ nouă, iar lucrul acesta în sine ar trebui să ne facă pe noi să înțelegem că avem dezbaterea aceasta din cauza schimbărilor culturale pe care le trăim în ultimii 50-100 de ani în Occident, în Europa, care cândva a fost creștină, dar evident astăzi nu mai este. Deci faptul că este o dezbatere recentă, repet, ne duce la ideea că avem de a face cu niște influențe din exterior, cu niște influențe culturale din alte zone decât zonele creștine, da? Nu degeaba dezbaterea aceasta a lipsit vreme de veacuri. Abia în prezent, cu ocazia globalizării, cu ocazia secularizării, abia recent dezbaterea aceasta a revenit pe tapet, să-i spunem așa. Este o chestiune culturală. Deci este un prim lucru pe care vreau să-l menționez în materialul acesta. Apoi, înainte de a intra mai în detaliu, trebuie să mai spun câteva lucruri și anume faptul că mântuirea omului nu depinde de ce anume se petrece cu trupul lui după moarte, după deces, după moartea fizică, după despărțirea sufletului de trupul material. Deci mântuirea omului nu depinde și nu este afectată de ce anume se va petrece cu trupul său decedat după ce a murit din punct de vedere fizic. Mântuirea este doar prin credința în Iisus Hristos, o credință pe care Duhul lui Dumnezeu o generează în omul care se întoarce la Dumnezeu, o credință reală care îi schimbă viața, de aceea vorbim despre o naștere din nou, o credință care îi impactează viața lui și celor din jur, o credință care se verifică prin fapte, nu doar o credință intelectuală, asemenea dracilor, ci e o credință care realmente transformă persoana. Mântuirea este prin credința în Hristos, Hristos fiind Cel care mântuiește și este independentă de ce anume se petrece cu trupul credinciosului după ce acesta a decedat. Într-o oarecare măsură am putea să spunem că credinciosul care a murit, de fapt nu într-o oarecare măsură, ci în totalitate, credinciosul care a murit nu mai este în controlul cadavrului, trupului său, care acum este lipsit de viață, ci alții sunt
în controlul trupului, alții îl vor înmormânta. Dar, repet, mântuirea nu ține de ce anume se va întâmpla cu trupul celui decedat. Avem de-a lungul veacurilor o grămadă de exemple de martiri care au fost incinerați, au fost arși pe rug în antichitate sau mai ales în epoca medievală, când vorbim de Reforma Protestantă, și care, evident, vor fi mântuiți pentru că au crezut în Hristos, chiar dacă trupul lor a trecut după moarte sau au avut parte ei înșiși de o moarte violentă. Gândiți-vă la martirii primelor veacuri care au fost aruncați în arenele romane și au fost efectiv decimați de fiare, de lei, trupurile lor nu au mai putut fi nici măcar îngropate pentru că au fost amestecate, au fost realmente distruse de către fiarele sălbatice. Sau putem vorbi de exemplele credincioșilor, creștinilor care au murit în accidente teribile. Fie că vorbim de un incendiu, fie că vorbim de tot felul de substanțe, astăzi în prezent, de fabrici, pot să existe și din nefericire chiar există accidente care realmente nu lasă în urmă rămășițe omenești. Trupul este realmente distrus într-un mod total, nu-l mai poți recupera. Dacă au fost credincioși, dacă au fost creștini, dacă au fost cu adevărat locuiți de Duhul lui Dumnezeu, oamenii aceia vor fi mântuiți și vor avea parte de mântuirea veșnică, indiferent de ce s-a petrecut cu trupul lor. Deci este un lucru pe care trebuie și, de asemenea, să îl înțelegem foarte bine. Apoi, noi credincioșii, cei care ne numim creștini și suntem cu adevărat creștini, avem în Scriptură promisiunea învierii. Când vorbim de înviere, vorbim nu de nemurirea sufletului, ci de învierea trupului. Noi și nouă Hristos ne-a promis că vom învia, în sensul în care vom avea trupuri noi. Dumnezeu va recrea trupurile celor care au murit în credință. Sufletul sau Duhul, partea imaterială, se va uni din nou cu un trup recreat. Trupul acesta recreat va fi un trup nesupus putrezirii, nesupus procesului de îmbătrânire și, în ultimă instanță, nesupus morții. Trupul acesta nou pe care ne-l promite Dumnezeu prin Hristos nu face parte din actuala creație, ci dintr-o creație nouă. Iar când vorbim de promisiunea învierii, trebuie să înțelegem că și învierea nu are legătură directă cu ce se întâmplă cu rămășițele credinciosului care a murit. Faptul că anumiți martiri sau anumiți oameni au murit în accidente și au avut trupul distrus în totalitate, nu înseamnă că Dumnezeu nu-l mai poate învia, nu-l mai poate recrea pe omul acela trupul său. Deci nu ține învierea viitoare, promisiunea învierii, de starea rămășițelor trupului celui care a murit în credință. Dumnezeu are toată puterea să recreeze trupul credincioșilor, indiferent de ce s-a întâmplat cu trupul vechi, adică trupul nostru actual care este supus îmbătrânirii și morții din cauza păcatului. Deci învierea viitoare nu este afectată, repet și lucrul acesta, pentru că învierea viitoare este parte din mântuirea noastră, nu este afectată de ce s-a întâmplat cu credinciosul sau trupul credinciosului care a murit într-un mod brutal, violent, într-un accident teribil care i-a distrus realmente tot trupul. Cu toate acestea, un lucru foarte interesant, dacă ne uităm cu atenție în Biblie, vom vedea o oarecare legătură, deși ea nu este în totalitate elucidată, legătura aceasta, oarecare legătură între trupul nostru actual care este depus în pământ și îngropat și învierea viitoare. De aceea, Domnul nostru și Biblia vorbește despre faptul că la final, când va veni învierea, fiecare va învia la rândul cetei lor, la rândul cetei lui, ni se spune că mormintele se vor deschide. Observăm o oarecare legătură între locul înmormântării, trupul înmormântat și învierea viitoare, când Dumnezeu va recrea trupurile noastre și ne va da trupuri noi de slavă. Deși legătura aceasta, repet, nu ar trebui forțată, pentru că nu este pe deplin elucidată în Scriptură. Dacă ne uităm, spre exemplu, de asemenea, în cazul Domnului Iisus Hristos, deși este un caz unic, repet, un caz unic, îl vedem pe Mântuitorul pus într-un mormânt de oameni înstăriți. Nu a fost depus trupul lui în pământ, ci într-o grotă special amenajată pentru înmormântare, pentru depunerea trupului, dar după ce a înviat, la 3 zile după ce a fost pus în mormântul respectiv, după ce a înviat, nu mai vedem trupul vechi acolo. Trupul vechi a dispărut, au rămas doar rămășițele. Domnul nostru a înviat, a primit un trup nou, care nu mai era supus putrezirii, îmbătrânirii, morții, a biruit moartea. Trupul nou pe care l-a primit era dintr-o creație nouă, dar
vedem că nu mai este în același loc și trupul vechi. Deci oarecare legătură există între trupul actual, care se va învechi, va îmbătrâni și va muri, și învierea viitoare. Deși legătura aceasta, repet, n-ar trebui supraestimată. Vorbeam de Domnul Iisus Hristos, cazul lui este unic. De ce? Pentru că El, după ce a înviat, a ales în mod deliberat și intenționat să aibă pe trupul nou cicatricile de la străpungere, de la străpungerea cuielor, de la străpungerea suliței. A făcut lucrul acesta pentru ca să-l convingă pe Toma și probabil și pe ceilalți ucenici. Dar, repet, moartea și învierea Domnului, din multe puncte de vedere, a fost un caz unic. Nu înseamnă că și noi, toți credincioșii, vom avea cicatricile datorate rănilor pe care le-am primit în eternitatea viitoare, în eternitatea ce ne așteaptă prin învierea veșnică, de care vom avea parte noi toți credincioșii. Deci n-ar trebui să facem paralela aceasta în detaliu. Paralela trebuie făcută în mare, în general, adică așa cum Hristos a înviat și a primit un trup nou de slavă, și noi vom învia și vom primi trupuri noi de slavă asemănătoare cu cele ale Domnului nostru Iisus Hristos. Legătura aceasta dintre trupul actual, care se trece și este îngropat, și trupul viitor și învierea viitoare mai este observabilă într-un mod foarte interesant în 1 Corinteni 15. Un capitol absolut fascinant. Vedem paralela aceasta între trupul actual, care este îngropat, și trupul viitor, care va învia. Și Pavel face paralela aceasta folosindu-se de o imagine pe care o regăsim de asemenea la Domnul Iisus Hristos. În Evanghelia după Ioan și Domnul nostru vorbește despre moartea și învierea sa, făcând comparația următoare. Și imaginea este o imagine agricolă. Imaginea seminței care este pusă în pământ, este depusă în pământ, moare, se descompune, dar din moartea seminței plasată în pământ răsare o plantă nouă glorioasă. Și Pavel, preluând imaginea de la Domnul Iisus Hristos, face comparația și paralela aceasta între trupul nostru actual și cel viitor. Și ne spune, după cum sămânța moare, este pusă în pământ și pe urmă vine viață și răsare o plantă mult mai glorioasă decât sămânța în sine, tot așa trupul nostru actual se trece, moare, este pus în pământ și va învia în slavă, în glorie. E importantă comparația pentru că ne dă imaginea învierii. Și aici ajungem la un prim indiciu cu privire la dilema noastră între înmormântare prin incinerare sau înmormântare prin îngropare. Ce ar trebui creștinul să aleagă? Ce ar trebui să practice creștinii? Gândiți-vă dacă sămânța, ne folosim de imaginea aceasta agricolă, gândiți-vă dacă sămânța este incinerată, este arsă. Ce se transmite prin incinerare sau prin ardere? Prin ardere se transmite, dacă vreți, anihilare sau distrugere totală. Pe când prin îngropare, chiar dacă ea va putrezi și va muri, se transmite ideea de continuitate. O punem în pământ, acolo într-adevăr se va descompune, dar va răsări la vremea potrivită o plantă glorioasă și nouă. Observați? Nu la întâmplare, Pavel face paralela aceasta și nici Domnul Iisus Hristos. Nu la întâmplare, ci ideea îngropării, ca și cum punem sămânța în pământ, transmite ideea de continuitate. Adică rămâne acel va urma, nu s-a sfârșit. Pe când arderea transmite ideea de distrugere sau de anihilare, în niciun caz de continuitate. Deci, folosindu-ne de comparația aceasta pe care o regăsim în cuvintele Mântuitorului și mai ales în 1 Corinteni 15, avem un prim indiciu cu privire la faptul că credincioșii ar trebui să opteze pentru îngropare. De ce? Se transmite ideea de continuitate prin paralela și imaginea seminței care e pusă în pământ. Sigur, ori de câte ori apare dezbaterea aceasta și discuția aceasta, se va aduce următorul argument. Lipsește în Biblie o învățătură specifică, concretă, cu privire la înmormântare. Cum ar trebui să arate o înmormântare? Lipsește învățătură prescriptivă, concretă, în detaliu, atât în Vechiul cât și în Noul Testament. Și dacă Biblia păstrează tăcerea, noi n-ar trebui să ne impunem, ni se spune, prejudecățile sau încredințările noastre. Dar, deși lipsește o învățătură prescriptivă clară, totuși avem o sumedenie de descrieri ale înmormântărilor sfinților, atât din vechime, Vechiul Testament, cât și în Biserică, Noul Testament. Îl vedem pe Avram îngropat, o vedem pe Sara, îl vedem pe Iacov, pe Isaac, pe Rebecca, pe Leia,
pe Rahela, pe Iosif. Iosif, într-un mod special, știți că le spune fraților săi și urmașilor săi să mă duceți înapoi oasele mele să fie duse în țara Canaan, să fiu împreună cu părinții mei. Dacă ajungem chiar în Noul Testament, îl vedem pe primul martir, Ștefan, îngropat. Deci, deși lipsește o învățătură prescriptivă clară, avem descrieri de unde putem să deducem faptul că practica poporului lui Dumnezeu din vechime, înainte de Hristos, fie că vorbim de Israel, fie că vorbim de biserică, practica a fost întotdeauna cea a îngropării. Înmormântare prin îngropare, dar nu prin incinerare. Deși, de asemenea, trebuie să înțelegem aspectul acesta, deși în antichitate, înmormântarea aceasta prin incinerare era foarte răspândită. Romanii o practicau pe scară largă. Erau incinerați, arși. După moarte, trupurile lor erau arse. Nu era ceva ieșit din comun sau excepțional, ba din contră, era practica standard la romani. Romanii practicau incinerarea. Deci nu era ceva ieșit din comun. Excepția o reprezenta îngroparea. Doar evreii, egiptenii și probabil și poporul chinez practicau, dacă nu mă înșel, îngroparea. Dar cultura de acum 2000 de ani, lumea greco-romană, practica pe scară largă arderea trupului celui decedat. Deci se practică încă din vremuri străvechi, chiar dacă astăzi, evident, a fost dusă la un alt nivel prin ajutorul tehnologiei, crematoriile prezente și, într-un timp foarte scurt, transformi un cadavru în cenușă. Dar romanii practicau incinerarea, mai târziu o întâlnim și la vikingi, era o metodă standard. Era o metodă standard și ceea ce e de asemenea important este că metoda aceasta n-a fost aleasă la întâmplare. Nu s-au gândit romanii sau grecii, băi, hai să vedem cum să facem înmormântarea, dăm cu zarul, nu. Practicau incinerarea tot din cauza teologiei lor, dacă vreți, a prejudecăților lor teologice sau antropologice. La ce mă refer? Romanii au preluat de la greci ideea faptului că trupul este inferior sufletului și, de fapt, trupul este o închisoare a sufletului. O idee păgână care s-a infiltrat și în creștinism până în ziua de astăzi, dar este o idee nebiblică. Ei desconsiderau trupul, credeau unii dintre ei în nemurirea sufletului pe care Socrate și Platon au demonstrat-o într-un mod destul de ingenios, credeau în nemurirea sufletului, dar evident că nu credeau în învierea trupului. Tocmai de aceea trupul era desconsiderat, trupul era văzut ca ceva inferior sufletului și trebuia să fie ars, distrus, incinerat, pentru că ei nu credeau realmente într-o înviere viitoare. Deci observăm că practica aceasta n-a fost aleasă la întâmplare, ci a avut în spate niște idei teologice, o antropologie, evident, nebiblică, greșită, niște idei păgâne stăteau în spatele practicii arderii trupului. Dacă ne uităm și la hinduși, cred că ei până în ziua de astăzi practică incinerarea, tot din rațiuni teologice și antropologice păgâne, ei cred în reîncarnare și spun în felul următor, ardem trupul cât mai repede pentru ca sufletul să se poată reîncarna. Observați că practica aceasta, când ne uităm în păgânism, în afara creștinismului, are rădăcini mai adânci. Nu e ceva doar de ordin economic sau igienic, așa cum se încearcă demonstrarea și aducerea unor argumente în direcția aceasta pe criteriile acestea. Nu. Ci păgânii din totdeauna aveau în spatele practicilor o teologie diferită total și o antropologie diferită total de Biblie și de credincioșii vechi din Israel sau de credincioșii din noul legământ din biserică. Deci, culturile păgâne nu vedeau trupul ca fiind ceva bun. Pe când Dumnezeu, în Cartea Geneza, ne spune că El l-a făcut pe om trup și suflet, parte materială, parte imaterială și Dumnezeu l-a binecuvântat și era foarte bine. Când Dumnezeu l-a creat pe om trup și suflet, Dumnezeu a creat lucrul acesta și omul acesta l-a creat într-un mod foarte bun. Nu a greșit, nu s-a încurcat, Dumnezeu nu a declarat trupul inferior sufletului. Trupul era foarte bun. Evident, trupul a fost afectat de păcat, după cum și sufletul de asemenea a fost afectat de păcat și de aceea moartea a intrat în lume sub toate aspectele sale, moarte fizică, spirituală și veșnică. Dar atenție, la început Dumnezeu a creat omul trup și suflet și trupul era foarte bun, nu era ceva greșit, nu era inferior sufletului, cum au considerat păgânii de-a lungul veacurilor. Trupul nu este ceva rău în sine. Deși este afectat de păcat, trupul nu este ceva rău în sine, pentru că dacă trupul ar fi fost ceva rău în sine, Fiul lui Dumnezeu nu s-ar fi întrupat.
sau nu s-ar fi încarnat, cum spune mai exact în Evanghelia după Ioan. Cuvântul s-a încarnat, s-a făcut trup sau s-a făcut carne. Deci trupul nu este ceva rău în sine, Domnul nostru și-a asumat un trup, ba mai mult Domnul nostru se identifică cu trupul său, da? Priviți doar la Euharistie sau practica cinei Domnului, luați trupul meu, s-a dat pe sine însuși și a dat trupul. Sunt expresii sinonime, da? S-a dat pe sine însuși Hristos sau și-a dat trupul, e unul și același lucru. Trupul lui Hristos este Hristos. Noi nu avem un trup, noi suntem trup și suflet. În felul acesta trebuie să înțelegem antropologia creștină. Practica incinerării trupului la păgâni, repet, provine dintr-o teologie păgână și dintr-o antropologie greșită și un dispreț față de trup. Un dispreț față de trup și o înțelegere greșită a sufletului. Da? Ei toți disprețuiau trupul și nu credeau într-o înviere viitoare a trupului. A fost o nebunie în ochii păgânilor să audă ceea ce Pavel le spune corintenilor și anume că trupul este templul Duhului Sfânt. Trupul vostru este templul Duhului Sfânt. Pentru un păgân era o nebunie, efectiv, în urechile lui n-avea sens. Dar vedem cum Biblia prezintă antropologia și anume trup și suflet, omul a fost creat de Dumnezeu în felul acesta și mai mult decât atât, omul va exista veșnic în felul acesta trup și suflet. Pentru că Dumnezeu va da trupuri noi tuturor oamenilor, trupuri de slavă credincioșilor și trupuri spre osândire, trupuri de chin, dacă vreți, necredincioșilor. Deci, vreau să mă apropiu de final. Din toate timpurile, poporul Domnului, poporul lui Dumnezeu, fie că vorbim de Israel, fie că vorbim de biserică, a practicat înmormântarea prin îngropare. Din toate timpurile. Dacă ne uităm în Imperiul Roman, după ce creștinismul s-a răspândit, într-un mod special cu începere din secolul IV, după ce creștinismul s-a răspândit, vedem că practica incinerării sau arderii trupurilor pe parcursul, pe întinderea Imperiului Roman a început să se diminueze până când efectiv a fost oprită și nu s-a mai practicat pe măsură ce creștinismul și învățătura creștină s-a răspândit. Practica aceasta a revenit în prezent, într-un mod special, din rațiuni de, dacă vreți, secularizare, decreștinare, îndepărtare de principiile Scripturii și influențe din exterior, mai ales din Orient, din culturile păgâne din Est, fie că vorbim de India, fie că vorbim de Japonia sau Coreea, prin învățăturile New Age. Da? Practica aceasta a revenit în prezent, nu pentru că am înțeles noi mai bine Scriptura, ci din cauza influențelor din exterior. Acum, evident, deși Biblia nu interzice într-un mod categoric incinerarea, am putea să tragem o concluzie, nu o încurajează, ba mai mult din pasajele descriptive vedem că normalitatea este îngroparea celui mort, credinciosului care a murit. Au fost aduse de asemenea tot felul de argumente pentru incinerare, și anume că este mai ieftin și că o înmormântare prin îngropare este mai costisitoare. E drept că înmormântarea prin îngropare este mai costisitoare, dar dacă este să fim realiști, mai ales dacă privim în zona noastră, în țara noastră, este costisitoare și din cauza prostiei noastre și din cauza obiceiurilor prostești, efectiv, realmente lipsite de orice substanță religioasă sau biblică. Gândiți-vă doar la acele coroane formate din ramuri de brad, coroane care sunt depuse la înmormântări. Sunt niște lucruri complet lipsite de sens. Este o risipă realmente de bani și o distrugere a naturii complet inutilă. Da? Nu degeaba noi evanghelici în ultimii ani ne-am mai trezit și realmente am văzut în înmormântări unde se recomandă să nu se aducă coroane și foarte bine încurajez și felicit pe cei care recomandă participanților la înmormântări să nu aducă coroane. Este o practică stupidă, iertați-mă. Realmente stupidă, o risipă de bani. Nu știu cât voi trăi eu pe pământul acesta, probabil voi muri în anii următori, dacă Dumnezeu va vrea, habar n-am, Dumnezeu știe cât a rânduit în dreptul meu, dar cei care veți participa la înmormântarea mea și dacă vă veți aduce aminte, vă rog să respectați această dorință a mea și să nu veniți cu coroane. Da? Banii pe care îi dați pe coroane
dați unei familii care e în nevoie, dați pentru o cauză bună, vedeți organizații bune și sănătoase, dați misionarilor, faceți ceva util cu banii respectivi. Da? Nu risipiți bani pe coroane. Deci avem o grămadă de practici care sunt inutile și costisitoare într-un mod prostesc. Pe de altă parte, înțeleg faptul că există zone pe pământ și țări și orașe suprapopulate unde un loc de înmormântare e foarte scump și cineva s-ar putea întreba ce recomanzi unui creștin care moare într-un astfel de oraș și pe care îl costă un loc de înmormântare, știu eu, 10.000 de euro, 10.000 de dolari. Compătimesc. Creștinii aceștia cred că sunt într-o situație dificilă, neplăcută. Aș recomanda totuși să încerce și să facă tot posibilul, poate nu în orașul respectiv sau în altă parte, să recurgă la îngropare, la înmormântare prin îngropare. Dacă nu este posibil, nu cred că Biblia condamnă vehement și ceva absolut de neiertat, dar aș sugera, pe baza argumentelor pe care le-am adus, să se facă tot posibilul pentru îngropare. Alte argumente care au fost aduse, argumente de ordin igienic, pentru că înmormântarea și îngroparea trupului nu e ceva din punct de vedere sanitar sănătos. La punctul acesta putem să venim și să spunem că dacă se depozitează trupul într-un mediu potrivit, într-un congelator specializat și dacă se face totul ca la carte, nu e nimic lipsit de igienă sau problematic din punct de vedere sanitar. Se pot aduce multe contraargumente practicii incinerării, inclusiv de ordin juridic, un lucru dovedit de-a lungul timpului. Au existat situații neplăcute de altfel când cadavrul a trebuit să fie desfumat, dezgropat și analizat din nou pentru că au trebuit să fie observate niște indicii care au dus la diferite concluzii din punct de vedere juridic. Da? Acum, evident, noi ne aducem aminte mai toți de filme unde au fost dezgropați oameni care au fost uciși și s-a aflat adevărul după, știu eu, câțiva ani de zile. Ei, dacă le-ai distrus cadavrul prin incinerare, la revedere, nu mai poți obține astfel de dovezi. Dar dincolo de aspectul acesta juridic, până la urmă, argumentele împotriva incinerării, pe lângă ceea ce eu deja am afirmat, țin și de o chestiune de bun simț, să-i spunem. Pare a fi până la urmă o lipsă de respect față de persoana care a murit. E ceva șocant pentru noi care nu suntem obișnuiți cu incinerarea și e șocant, pe bună dreptate, aș spune eu, să-ți vezi tatăl, mama, trupul lipsit de viață, care se transformă într-un timp foarte scurt într-un pumn de cenușă. E ceva care pare lipsit de respect și mai mult decât atât pare că realmente este o metodă de a depersonaliza. Îngroparea unui bol de cenușă pare a fi o depersonalizare a omului care a murit. Și nu mai îngropi un om, aproape că nu mai poți plânge după el și pumnul acela de cenușă pare că nu are până la urmă nicio valoare. Ca să nu mai vorbim de faptul că atunci când privim în Scriptură, focul, când este aplicat trupului, este aplicat cu sensul de pedeapsă. Focul care distruge trupul sau oasele unui om, când ne uităm în Biblie, are aproape întotdeauna conotații de pedeapsă. Că vorbim de Sodoma și Gomora sau că vorbim de alte episoade din Biblie, ba mai mult, nu numai de pedeapsă, ci și de desacralizare. Gândiți-vă la regele Iosia, care vrea să distrugă închinarea păgână de la Betel și arde acolo pe altarele păgâne de la Betel niște oase ale unor preoți păgâni pentru a desacraliza realmente locul respectiv. Înțeleg faptul că în mediul ortodox din România incinerarea este văzută într-un mod foarte grav, probabil exagerat, ba chiar se pune, din câte am înțeles, corectați-mă dacă mă înșel, pe picior de egalitate cu sinuciderea. Cred că este o perspectivă destul de exagerată. Dar concluzia mea finală este următoarea. Uitându-ne în Scriptură, la argumentele pe care le-am adus, cred că un credincios ar trebui să-și dorească să fie îngropat, nu incinerat, și creștinii ar trebui să practice în continuare, pe cât posibil, îngroparea și nu incinerarea. Sigur, unii recurg la metoda aceasta a incinerării, atei în prezent, și pentru a-și exprima inclusiv prin modalitatea aceasta disprețul față de învățătură și față de teologia creștină. Ia să vedem acum cum voi mai învia eu dacă am fost realmente distrus.
Au fost cazuri, sunt și în prezent, când unii oameni recurg la incinerare pentru a-și exprima ca și o ultimă, știu eu, revoltă, un ultim dispreț față de Dumnezeu și față de ce spune Biblia. Sunt și astfel de cazuri. Dar, revin, concluzie finală, din punctul meu de vedere, pe baza a ceea ce am văzut în Scriptură și argumentelor pe care vi le-am adus. Deși Biblia nu interzice într-un mod clar incinerarea și nu o condamnă într-un mod prescriptiv, evident, totuși Biblia, prin textele descriptive, recomandă îngroparea, nu doar pentru a se diferenția de celelalte popoare și culturi păgâne, ci și pentru că îngroparea, repet, transmite ideea de continuitate și de înviere, în contrast cu arderea care transmite ideea de distrugere și anihilare. Aceasta este părerea mea cu privire la dezbaterea între îngropare și incinerare. Dacă aveți alte argumente, dacă aveți nemulțumiri, dacă aveți păreri contrare, vă invit cu tot dragul să le expuneți într-un mod civilizat în secțiunea de comentarii.